Așadar, dragilor, continuăm cu formule de calcul prescurtate. Da? Formule de calcul prescurtate. În practica de zi cu zi, avem nevoie de aceste formule și de aceea ne propunem să vedem care sunt formule de calcul prescurtate. Mare păcat și calculele de cu formule acestea, pentru că încearcă să le memoreze și încurcă. E pus A, B, minus A, B, ce fac ei acolo? E cumplit. Cumplit, cumplit. Și iată cum ne propunem. Să începem cu la Maria, plecăm de la A plus B. A plus B, tot la A, egal. Așa. O să-i las A, B, A, plus 2, A, B, plus B, B, B. A plus B, totul la A treia. Este A plus B, totul la A plus B, totul la A plus B. Corect. Păi vezi? Înseamnă A plus B. Pe lângă A plus B, zici tu. Pe lângă A plus B de trei ori. Ca să amintim la rezultat. Dar ăștia doi îi știu că fac. I-a pus pe la a doua. Da. Deci e cam mai scrie de lucru. Timp ce vorbești, mă și din... Eu mai spun de acum, adică ce spune. Da, da. Deci e cam mai departe cu a pus pe la a. Pe lângă... Pe lângă. A pătrat. O vrei să spui de la aceea, nu? Da. Ca să înțeleagă ce e noștri, că a pus pe la a doua, pe două paranteze aici, nu? Ultime două. A plus B la A, 2. Și tu știi că face A plus B la 2. E așa mai sus. Deci e egal cu A plus B pe lângă A pătrat plus 2 A plus B pătrat. Și erau mai departe, te rog să mă ajuți. Egal cu A la 3. Adică începe cu A și mulțește pe plus celălalt. Da. Deci face A la A pătrat. Bine. Plus 3 A B. De ce 3? Egal la 2 AB. 2A la 2A. 2A la 2AB. Deci fiindcă A ori A. A ori A face A la 2A. Deci plus 2A la 2A. Ori B. Plus? Plus AB la 2A. AB la 2A. Corect. AB la 2A. Și ai terminat-o cu A. Așa a făcut treaba. Am mulțit tot din parate la 2A. Cine vine la rând acum și începe? B-ul. B-ul. Zice plus? Plus. De A la 2. Adică A pătrat B. O să zicem la rândul ăsta alfabetică, da? Da. Apoi. Plus 2 AB la pătrat. 2 AB pătrat. Plus 2 AB pătrat, da? Plus B la 3. Plus B la 3. Corect. Și egal cu, hai să vedem cine este egal. A la 3 a revenit urmare. Nu mai vedem nicăieri. Da, A la 3 plus 2... A pătrat pe urmă, de undeva a pătrat pe? Nu. Ba da. Uite la aici și aici. A. Plus 2 A la 4 A. Nu, că nu se mulțiți. Aici e adunăm. 2, 2 meri și un număr. Deci 3 A. 3 A pătrat pe? 3 A pătrat pe. Deci când ai fi avut tu dreptate, dacă 2 A pătrat pe, se mulțea cu A pătrat pe. Așa? E adunăm. Da? Termina semne înseamnă să ai la aceeași criterii, la aceeași putere. Da. Deci, plus 3 A pătrat B. Plus. Plus 2 B la pătrat. 2 A? Este aici 2 A B pătrat aici. Ați spus bine, mai este un A B pătrat. Da, mai este unul. Aici. Și cât sunt de toți? 2. Și cu 1? Masă. 2 și încă 1? 3. 3, sigur că da. Deci plus 3 A B pătrat. Da? Și în sfârșit? Plus B pătrat. Plus B? Plus B. Iar la 3. Iată și formula. A plus B totul la 3. A plus B totul la 3. Este egal cu? A la 3. Așa. A la 3. Plus? 3. A la 2. 3 la 2 AB. Plus 3 AB pătrat. 3 AB pătrat. Plus B la 2. Plus B la 3. A 3. Mai iată.
vedeți, vă-ți moșmecherii. Când a fost la a doua, a plecat de la a doua. Au scade, se torbește, la a întâia. Și vine zeu și-a ajută. Și au se torbește și vine beul la a doua. Deci pe măsură ce exponentul a scade, vine beul și îl sprijin. Și în final a dispărut. Iată, l-a pus pe totul la a treia. Este. Începe tot așa cu ala a treia. Plus aici cu 3-3, îi zic, băi, eu dar să plăți ceva. Avut să topește cu unitate. Vine ala a doua. Dar de ori ajută. 2 și cu 1, deci tot 3 face. La următorul etap, la următorul pas au și mai mic. Exponentul și mai mic. Deci 3, 2, 1, de o vin și sprijine, deci te spărăt la pe. Și au văzut obiectul, nu mai este deloc. Și vine de la a treia. Aici aș avea a la 0. A la 0, și numărul la 0 face 1. Deci, observăm că exponenții lor descresc continuu, dar pe măsură ce descresc, exponenții lui ne cresc continuu. 1, 2 și 3. Foarte interesant. Hai să vedem acum A fiind B, tot la puterea a 4. A plus B, tot la 4. Așa. A plus B. Da. Te rog. Corect. Tot la A plus B, tot la 3. Da. Sper că înțeleg de ce. Da, știu. Că e 1 și cu 3 ca 4. Da. Dar am pus pasă, eu nu creștiu de așa. Deci e ca cu... Să muncim de parte. Deci A plus B, tot la A, da? Și este egal cu A plus B, pe lângă A plus B, tot la A, care e A. Și dau cu A plus B, pe lângă A la 3-a. Așa că știi de așa, A la 3-a. Plus 3-a la 2-a B, da. Plus 3-a la 2-a, da. Plus B la 3-a. Și dau. Egal cu A plus B, pe lângă. Ha, dar ce să facem mai zis? Să ne apucăm de muncă. Da. Adică eu începe să îi facă pe toți, pe o gândă, și te rog să-ți spui cât face. A la A. Deci A la A 4. Perfect. Plus 4. Nu, nu. Că ăsta e 1. 1 ori 3, 3. Plus 3 A la A. 3 A la A. A 3 A. Foarte bine. A la 3 A, 3 A. Plus 3 A la 2 B la 2. Așa. 3 A la 2 B la 2. Plus A B la 3. Plus A B la 3. Și vezi. A B la 3. Plus. Plus vine B-ul și ce? A B la 3. Plus A B la 3. Nu-i B-ul la 3. Nu, A B la 3. B-ul rău până la întâia. A-ul la a treia B. A-ul. A la a treia ori B. Tu zici B la... B a la... Cât e? Încă la... A la a treia B. Așa. Așa. Ne-ai spus. A. Ei, zici B la a treia A. Invers. Da. Deci rămâne așa, da? Deci A la a treia B. Însă A, poftiți. A la a treia B. Așa. Plus... Plus 3 A B la 3 A. 3? 3 A B la 3 A. 3 A. Îl vedem rămâne așa. A la a doua. A, da. Și B-ul e la a doua. Nu? Că B-ul vine la întâia, vine, îi strivește și face la a doua. Deci 3 A la a doua. B la a doua. Plus. Plus B la a doua. Atenție, atenție, da? Plus, plus B la A, a patra instanță. Bun. Dar cred că am greșit ceva. Plus A, B, să luăm încă o dată. Adică m-am intimidat un pic de Mihaela și cu... și mintea mea a fugit de lângă Gheșiciu. Așa, da. Luăm cu B de aici, nu? Da. B ori A la a treia. A la a treia B. Da, mai trebuie. Plus 3 A la a doua, B la a doua.
Mai trebuie un termen. Și mai trebuie aici. Da. 3, A, B la a treia. Corect. Da? 3, A, B la a treia. 3, A, B la a treia. Și plus pe la. Și plus pe la a patra, da. Plus pe la. Sărisem pe asta la anunțirii. Și de aceea nu ne ieșea jocul. Sărisem de la B la a doua la B la a patra și nu era corect. Pentru că în mintea mea lucrurile se desfășoară așa. O să vezi imediat. Deci A la a patra plus. Hai să vedem A la a treia B. Câți avem? A la a treia B. Se subliniez. A la a treia B am 1 aici. Păi unde mai am A la a treia B? Mă am 1 aici. A la a treia B. Cât aici sunt? Cât se sunt în total? 2. În total sunt 3 de ăștia și că încă 1. Da. Cât fac 3 și încă 1? 4. 4. Deci sunt în total 4. A la 3 a 3. Și apoi, A la 2 a B la 2. Unde mai văd lumea A la 2 a B la 2? Acolo trebuie A la 2. Așa, să sumnesc cu alte culoare. Deci, ăsta și cu ăsta fac în total câți? 6 A la 2 pe la 2. Plus 6 A la 2 pe la 2. Și plus A pe la 3. Se vedea și pe A pe la 3 câți sunt în total. A pe la 3. Îl văd pe 1 aici. Și mai 1, cu 3 A, de la 3. Adică cât vor fi în total? 4 A de la 3 A, plus 4 A de la 3 A, și în sfârșit... Plus B la 4. Plus B la 4. Așa că asta e rezultatul. Ia să scriem și noi. Deci A plus B la 4 A plus A la 4. Plus 4 A la 3 B plus 6 A la 2 B la 2 plus 4 A B la 3 și plus B la 4. Ăsta pare. Să sesizăm un lucru. Dacă ligăm la 3 plecând la la 3, dacă ligăm la 4 plecând la la 4, au 4, 3, 2, 1, nimic. B1. Cu B cât? Pe timp ce am o scade, exponentul scade, vine B1 și ar ajuta. 1, 2, 3, 4. Astăzi vine... Adi, nu vine astăzi. Nu. Cât e ceasul? E 6. 6. Ce facem? Începem un pic de algebră? Cu algebră facem. Da? Da. Azi? Da. Azi facem algebră? Toată ziua? Nu, dacă nu, deci mai avem o oră de ce la... algebra. Da. Da. Ca să stai și tu la algebra în continuare. Da. Și vom vedea după aceea ce mai putem face. Ca să termină formula asta. Deci face cât aici, A la 4 plus 4 A la 3 A, plus 6 A la 2 A la 2, 4 A la 3 plus B la 4. Sesizăm că, Miruna, poți să-ți amintești și tu chestia asta, am mai făcut o parte anul trecut, nu? Te uiți la mine supărată. Păi ne-am făcut, la un moment dat. La patru, la cincea, la patru, la cincea, la patru, la șaptea. Că de acum oricum o să intre și ei. Sigur că, dar mă degeaba spun asta. Așa că, să termin ideea și intră și pe lecție. Și vreau mai face foarte. Formulele de calcul pe scurtat, astea când nu am pus să știam, deci am pus de la da, a și am pus B la a treia, poți să o faci cât de curând, la a patra, la a cincea și astea sunt, bine să le știi, nimic nu-ți va fi de prisos. E un grup asta la vreo așa e. Așa. Bun. Important este că am sesizat chestia asta, funcții de exponentul la care se creacă, că mă descrește continuu și crește partea cealaltă, da? Ei bine, ai putea să spui la plus B tot la 5, am cumva lucrat? A plus B. A
plus B. Pentru că A plus B la 4, da? Așa ar face la 5. Așa ar fi. Ar începe cu A la 5-a. La 5-a. Plus. Nu spun cine este aici, că nu știu. Dar va fi sigur A la câte. Lăsăm un gol ca să fie coeficientul pe care trebuie să-l punem. A la câte ar trebui să pună? A la 4. A la 4-a, de la 1-a. Da? A la 4-a, de la 1-a. Plus. Nu știu ce să spun, dar sigur va fi A la câte. A la 3-a. De la 2-a, foarte bine. Plus. A la 2-a. B. Scade în continuare, da? A la a doua? B. A la a doua, B la a treia. A la a treia. A la a doua, B la a treia. Că suma pe șef se dacă tot, tot timpul 5. Plus. Nu știu ce să spun, dar sigur va fi A la a A. Va fi A la a treia, nu? B la a patra. Deci A la a treia. B la a patra. Și plus, în sfârșit, B la a cincea. Rămâne problema asta. Să completăm exponențele și coeficiențele aici. Să știm ce numere se pune. Pentru asta, am să-ți fac un, am să-ți arăt un joc de descoperire a lor, fără să muncim. Tu te convingi că așa sunt, făcând calculul, mulțirea parantezelor. Da. Da? Iată, pui 1 la început, apoi 1, apoi 1, 2, 1, deci începe 1, 1, 2, 1, știi ce înseamnă 1, 2, 1? Sunt coeficienții când am aplicat la a doua, 1, 2, 1, 1, 2, 1. Pentru la a treia începe 1, 3, 3, 1. Iată la a treia. 1, 3, 3, 1. Păi există o logică. Da. Se începe cu 1 mai din stânga. 1 și cu 2 face 3. 2 și cu 1 fac 3. 1. Da? Apoi, începem tot cu 1. 4. 4. 6. 6, că 3 și cu 3 fac 6. 4. 3 cu 4 și termină cu 1. Deci 1, 4, 6, 4, 1. Cât ne trebuie el așa? Cât vrem noi? Păi, trebuie dacă vrem să ne ridicăm. La 5. La 5-a înseamnă 1, 5, 10, 10, 5 și 1. Adică completăm acum, că la 5-a nu trebuie să ridicăm. Da. 1, 5, 10, iar 10, 5, 1. Adică aici 1, adică pe la 5. Ceea ce trebuia să obținem prin înmulțirea lui A plus B cu toți ceilalți, este acum rezolvat. Adică ca să aibă A plus B totul la 5, trebuie să înțelegi că A plus B cu cei ce găsim înainte A plus B la 4. Deci vine A la 5, plus 5 la 4 B, plus 10 la 3 B la 2, plus 10 la 2 B la 3, plus 5 B la 4, plus B la 5. Da? Miruna, te vreau la puterea A plus B totul la 6. La 6, da. Miruna, te rog să spui cât face A plus B totul la 6. Ai o băiatul foarte mult atenție. Acum, mai te rog să-l vorbești. Deci, încep cu cât A la 6. A la 6, obligator. Dar trebuie să vă zic cu eficiențe ăștia. Plus 6. Obiții scrim. 1, 6, că 1 și 5 fac 6. 15. 20. 15. 6. 1. Și acum vine plus 6. A la câta? A la 5. De ce? Că scade așa. S-a văzut. Minus 1.
Da. A la 5-a, pe la 1-a. Da. Plus 15 la 4-a, pe la 2-a. 15. A la 4-a, pe la 2-a. De ce 15? Uite, că aici e 15, da? Da. 15, a la 4-a, pe la 2-a. Plus, în Marian. Plus 20. Plus 20, ți-ai zis bine, 20. A la 3-a. A la 3-a, pe la 3-a. De, a la 3-a, pe la 3-a. Da? A la 3-a, pe la 3-a. Mai departe, Maria, plus. Plus 15, a la 2-a. 15, a la 2-a. A la 4-a, Maria. A, pardon, a la 2-a, ai zis bine, eu sunt neatent. Acum, a 2-a, pe la... 3-a. La 4-a. Dar ce-am greșit? Am greșit undeva, trebuia să spun 3 aici. A la 3-a, pe la 3-a. Da, la 3-a. Așa. Și acum, 15, a la 2-a, b la 4-a. Plus, Maria. 6, a, b la 5-a. B la 5-a. Și plus? Plus, b la 6-a. B la 6. Iată, așa arată ridicarea la puterea 6. Și dacă vrem la așa, a plus b totul așa. La fiecare ne trebuie să ne pregătim cu eficienții. Okay. Și plecăm cu 1, Maria 1, apoi 7, da. 21, 35, cu 15 cu 20, 35. Iarăși 35, iar e 35 cu 20 cu 15, da. Da. Și suma următoarea o să o pun de desubt. 15 cu 6, 21, 7 și 1. Ce observăm? Urcă până la un loc și după coboară. Coeficienții. Urcă până la 20 și după coboară. Urcă până la 10 și al. Uneori se repetă și coboară. Depinde de exponentul acela ridică. Și cât va veni? Te rog să vorbești tu, Maria, acum mă conduci și tu. Miruna, o lăsăm, a obosit, da? Te rog, Maria. La 7. A la 7. Plus. Plus 7 a la 6. A la 6. A la 6, a la 6. Plus. Plus 21 a. 21 a la. A 5. Da. Pe la 2. Pe la 2. Plus. Plus 35 a la 4 pe la 3. Da. Plus 35 a la 3 de la 4. Așa. Plus. Plus 21 a la 2 de la 5. Așa. Plus. Plus 7 a de la 6. De la 6, da? Plus de la 7. De la 7. Observăm că putem ridica până la orice putere vrem. Ne prostim triunghiul Pascal. Se poate până la puterea de M. Aceste numere care sunt aici pot fi niște combinări. În clasa 10 se fac combinările. Acești coeficienți care sunt de aici. Sunt niște combinări. O să le discutăm noi într-o altă oră, da? Acolo trebuie să vorbesc de analiza combinatorică cu aranjamente, permutări, combinări, da? Permutări, mai întâi aranjamente, combinări și așa mai departe. Vedem noi într-o altă lecție. Ceea ce e important este că putem ridica la orice putere, folosind acest triunghi, așa zis, triunghiul lui Pascal. Da? Triunghiul lui Pascal. Și cu asta ne oprim aici. Rămânându-ți sarcina să dispun la puterea a 10-a, ca să înțelegi mecanismul acesta al triunghiului Pascal, cu plus și până tu te duci cu toți ceilalți cu minus. Deci pleci și pe la minus pe la a doua, minus pe la a treia, minus pe la a patra, să vezi acolo ce se întâmplă cu semnele. Coeficienții sunt aceiași de aici, numai că semnele vor alterna și vei vedea cum începe. Așadar, ne oprim aici cu contorul de calcul prescurtat și vom continua în orele care vine. Care vine.